V-am regăsit la al doilea episod de YouTube. Sunt începător și eu așa de YouTube. Deci, ca să faceți skin-ul ăsta, aveți nevoie de ăsta. Dați așa, nu vă trebuie nimic. Dați aici la ăsta. Nu luați nimic decât pasta. Așa. Le las pe toate, numai că nu chiar pe toate. Fără mers. Adică fără asta. Și acum am trecut, nu ne mai trebuie. Da, mers. Intrăm la fețe. Vă luați fața aceasta. Nu, asta trebuie să pui. Luați-o, luați pe asta. Luați hainele acestea. Asta. Bun. Să găsesc cu asta. Acum, la păr. O să alegeți părul acesta. Și cam atâta costă. Și hai să vedem în total cât ar costa. 785. Dacă vreți puteți să luați. Dar eu zic să facem unul care costă mai puțin. Mai puțin Robux. Gata, am revenit. Am pus ăsta. Punem deja 2 Robux. Hop. Hai să vedem. Punem 7 Robux. Așa. Adică au fost la fel. Până acum costă 160, da. Așa. Hai să luăm pe aceasta, care costă doar 35 și luăm 200 pe asta. Asta. Și în total ne costă 295. Dacă vreți să-l cumpărați, este 295 de Robux. Pa, pa!